Bună ziua, suntem la un vlog și astăzi o să jucăm Roblox. O jucăm Drive Empire. După cum vedeți, o să joc cu un prieten. Doar că o să facem schimb de mașini. Uite, prietenul are mașina deja pe osă. Ce mașină e? Bentley. Bun, acum eu o să dau mașina mea. Uite, asta e mașina mea. Haide, mașina. Și acum o să facem schimb de mașini. Stai pușură, o parchez aici. Parchează și tu. Bine. Dar nu, pe mine nu mai parchez, că nu mai am chef să intru. Vreau să intru direct în frumusețea asta. Uite, fraților. Ăsta și-a tunat-o șmecher. Nu și-a tunat, fraților. Bă, fraților, bă. Nu te zici. Arată ce poți să facă mașina ta. Da, uite, poți să decapitezi mașina. Mai multe mergem Frația să lui. pot. Îmi pot. Ne mergem acum undeva safe. Vino. Unde? Unde e întâi? Dar știi drumul, nu? Da, fraților, acum îi dau viteză mașină. Dus la gură merg. O pot merge. Da, fraților, am dat un pic încetul pentru că îi se audea tare. Dai. I-am dat lejer și m-am dus în parc. M-am dus înapoi în oraș, mă duc. Că eu am treabă în oraș. Și eu. Da, el se duce la munca lui, eu mă duc la munca mea. După cum am spus, asta am făcut Vezi, stângi. tu ai autohaus sau ai cafenea? Eu am autohaus, frate. Eu am cafenea. E bun și cafenea, nu? Dar mai mulți bani cu cafenea. Ba nu. Cu autohaus faci mai mulți bani. Păi, tu vezi mașini mai bine. Păi da, văd mașini. Și o grămadă de oameni mi-au venit vineri. Azi vineri, în fine. Nu, adică azi vinerea cealaltă mi-au venit peste 100 de oameni în coadă. Și pe fiecare l-am luat. Uite aici. Munca mea e lângă pod. Uite și dau ca așa. Opa, Și o bag pe undeva. eu am ajuns la muncă deja. Eu bag aici. Bum. Să vedem, fraților, cum am parcat. Nu prea bine, dar hai că am parcat-o bine acum. Am zis luminile. Da, după cum vedeți, eu sunt șeful autohausului. Nu vroiam să mă bag în partea asta. La cafenea. Eu sunt șeful autohausului și știți că fac mulți bani. Dar când atunci... Uite, eu Chiar pot să intru Frate, fraților, probleme tehnice, da. Da, am avut aici probleme cu oameni. Oamenii de la muncă. Eu acum o să mă duc la mașină și o să plec la cafeneaua lui Ian. Vreau să văd și eu cum face el cafeaua. Parcă facem și ce? Bine, acum mergem la Ian. Și, uite că am venit. Mi-e place interiorul la mașina asta. Ia uitați-vă. Ia uite mașina. Opa. Hai că eu bag lângă lui așa, frumos. Frumos și talentos. Frumos, mergem în cafenea. Ce faci, bă? Ce faci, bă?
Bine. Ce faci? Bine. Ce faci curat? Da. Nu ai voie să intri aici. Eu vreau și o... Că sunt șeful. Bă, îmi bag și mie o cafea? Îmi faci și mie o cafea? Dacă vrei, poți să stai afară. Aici, scaun. Hai, nu, mă duc afară, stau. Bă, să știi că eu sunt proprietarul la asta. Dar nu, Ba da. eu sunt șeful la asta. Păi da, dar tu ești șeful, dar tot eu te-am ales să fii șef. Ia, ți-am pus pe nas. Bun, a fost cafeaua, bă, pa, bă. Bun. Trebuie să mă duc să închid și eu magazinul. Bine, am uitat să-l închid și eu. Bun. Îi dau viteză maximă, fraților. Că dacă nu închid magazinul la timp... Am venit cu statul. Azi oricum, trebuie să închid magazinul. Gata, am închis și... Gata, voi vă întrebați de unde am mașină și asta. Păi dacă sunt bogat. Unii dintre voi mă crede sărac pe mine, dar nu-i aceeași. Eu eram sărac. Și... Da, noi să mergem acum într-o plimbare, dar singuri. Cu Bentley-uțul. Hai să mergem până la Autohouse din nou. Să vedem, mai avem și noi vreun client. Hopa, cine e aici? Hopa, hopa. Pe cine am văzut eu aici? Are banii asta pentru mașini? Ia uite-l. Stați, fraților. Să vedem câți bani avem, dacă putem să ne cumpărăm și noi o mașină. Oh, perfect, avem bani destui. Chiar avem bani mulți. Avem 20 de milioane. Ce pot să mai cumpăr, fraților? Eu aș strânge bani. Dar pot să cumpăr un Audi, fraților. Trebuie să ieși un pic. Trebuie să ies eu un pic. Ieși, nu-i problemă. Te stundeniez. Dar am cumpărat un Audi după cum ați văzut. Bun. Asta l-am și eu. Bun dacă l-ai. Fraților, uite ce rost doar pot să-mi cumpăr. 16, nu știu câți bani, nu pot. Fraților, o să mai păstrăm și eu așa mult în mașină. Ci că am auzit că aici dă mașini foarte, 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 foarte ieftine. Nu știu, dar nu știu de ce. Zic că l-am văzut pe ăsta. Fraților, o întrebare. Unde mi-e mașina? Mi-a luat-o Aian, fraților. Ba nu, eu am Audi. Ți-a luat Audi? Da. Pe da, o dispărut mașina. Dacă vrei, îți dau eu un Audi. Vrei? Vrei și tu? Vrei un Audi? Că-ți dau noi... Vezi ce Audi am eu. Am și ăla. Am și pe ăla. Vino. Ți-l dau cu cea mai mare plăcere. Am unul alb și unul albastru. Ia să văd pe ăla alb. Ăla alb e super tare. Dar ăsta albastru e mai tare decât Da, ăla. am venit. Uite, ăsta albastru. Ăsta e ăla albastru. Îl vezi? Unde? Ăla-i. Unde? Mașina aia. Asta? Da. Îți place? Da. Așa, ăsta e ăla alb. O vreau pe ăla albastru. N-ai să văd cum e volanul ăsta alb. Mamă!
Îl vei pe la albastru? Nu, nu vreau pe ăla. Gata, ia-l. Ăla pe între. Da. Fraților, stați că nu mai am puțină baterie. Deci, ăsta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și o să mai revenim. Pa, pa!